Dacă statul poate să vină și azi să decidă dacă vârsta de pensionare e 62 de ani sau anul viitor e 65 de ani, sau dacă pensia de azi e 14% sau, de exemplu, 100 de euro sau pensia de azi e 200 de euro, cum noi putem să ne bazăm pe un stat, indiferent asta, Moldova, SUA, România, Rusia, nu contează, cum noi putem să ne bazăm pe un stat că el o să ne ofere nouă pensia noastră? Statul poate să schimbe oricând regulile jocului și noi avem zero influență la regulile jocului. Asta e o problemă. A doua problemă e pensia. Pensia în sine, unitatea valorică sau numerică cât are. 60 de euro pensia, eu nu știu cât e pensia medie în Moldova. 600 de lei? 30 de euro? Noi știm informația asta. Noi știm informația asta că în 2021 pensia la bătrâni, de exemplu, în Moldova e de la 30 de euro. Poate ajunge, să presupunem, la 200 de euro. Dacă noi știm informația asta, cum noi, știind tot contextul și tot ecosistemul în care noi trăim, putem să ne gândim cu o minte clară și lucidă că asta e ce ne așteaptă și noi suntem ok și fericiți cu asta?